Ești cu el de ceva vreme, dar încă nu l-ai prezentat părinților tăi pentru că ți-e frică. Dacă nu-l plac și o să te pună să te desparți de el, ce o să te faci atunci? Așa că tot amân momentul prezentărilor pentru ca ai tăi să te lase în pace. Oricum, nici el nu e prea doritor să-ți cunoască părinții, mai ales pe tatăl tău, așa că evită subiectul și speră să scape. Dar ce te faci dacă vă întâlniți din întâmplare cu ei pe stradă sau la magazin sau la vreun restaurant? Atunci chiar că nu-l mai poți ascunde pe iubii de analiza lor critică. Ce să faci în cazul în care, în urma confruntării, părinții îți dau un verdict negativ? Stai cu noi și o să afli cum să gestionezi problema asta în diferite situații practice. Bine ai revenit în comunitatea Like Love by Alexis, cea mai mare comunitate a dragostei, unde azi vorbim despre cum să-i determini pe părinții tăi să-l accepte pe noul tău iubit. Trebuie să știi că atunci când te confrunți cu un sentiment de dezaprobare din partea lor, pasul cel mai important pe care trebuie să-l faci înainte de orice e să afli din ce motiv nu îl plac, concret. De-abia după aceea vei putea să iei atitudine și să urmezi sfaturile practice din acest clip. Adelina a fost mereu fata lui tata cea răsfățată până părinții ei au divorțat, iar ea a rămas cu mama. Mereu a simțit lipsa tatălui ei, care s-a recăsătorit în altă țară și pe care acum îl vede doar o dată pe an. Din cauza lipsei figurii paterne din copilărie, ea a fost de când se știe atrasă de bărbații mai mari decât ea. Acum ea este într-o relație cu Victor, care este cu 20 de ani mai în vârstă. Alături de el se simte împlinită pentru că el o răsfață, așa cum făcea și tatăl ei în trecut, și simte că nu-i lipsește nimic. Totuși, diferența de vârstă dintre ei nu poate trece neobservată nici în rândul prietenilor și nici chiar pe stradă. Mama Adelinei, care de-a lungul timpului a încercat să suplinească lipsa tatălui așa cum a putut ea mai bine, l-a cunoscut în sfârșit pe Victor la ceremonia Adelinei de absolvire a facultății. A remarcat imediat diferența de vârstă între cei doi și a început să-și facă griji pentru fata ei și de gura lumii. După ce a aflat ce o neliniștește în legătură cu Victor, Adelina i-a dat exemple mamei de cât e el de protector în privința ei, că îi oferă tot ce își dorește, că are afacerea lui și o situație financiară foarte bună, că e foarte matur în gândire și că mereu o pune pe primul loc. I-a spus și că atâta timp când nu se afișează cu el în cartier și nici nu postează pe social media imagini și clipuri împreună, nu trebuie să știe nimeni de relația ei, iar dacă va deveni mai serioasă pe viitor, o să găsească împreună o modalitate de a o face publică. După această discuție foarte serioasă cu fiica ei, mama Adelinei a hotărât să o lase cel puțin pentru moment să-și vadă de relația ei cu Victor și să o mai verifice doar din când în când. Tatăl Alexiei are un tatuaj mare pe braț care reprezintă un dragon pe care și l-a făcut în tinerețe când umbla într-un grup de băieți care își spuneau dragonii sălbatici. Alexia are 19 ani și de vreo lună iese la date-uri cu un tip tatuat din cap până în picioare. Când a aflat taică-su, a văzut roșu în fața ochilor și a zis că îi interzice să mai iasă cu el. Nici măcar nu l-a întâlnit față în față, ci au fost de ajuns câteva fotografii din telefonul Alexiei pentru ca tatăl să le eticheteze pe noul ei iubit și să-i spună că e un tip de temut și nu e genul cu care trebuie ea să se întâlnească. Evident că tatăl a asociat tatuajele noului iubit al fiicei sale cu tatuajul lui cu dragon, care îi amintea de vremuri foarte tulburi din viața lui în care participase la diverse activități în afara legii alături de gașca sa. Alexia i-a explicat tatălui că iubitul ei este artist și că în afară de calculatoare iubește să picteze și că toate tatuajele sale reprezintă picturi făcute de el de-a lungul timpului. I-a zis și că în ciuda aspectului de tip rebel pe care îl dau tatuajele, iubitul ei este un tip foarte sensibil, inteligent și care încă mai locuiește la părinții lui. Tatăl Alexiei s-a mai îmbunat când a auzit aceste mărturisiri și a fost de acord să-i mai dea o șansă și să-l cunoască personal. Loredana l-a cunoscut pe Eugen la sala de fitness și de vreo 2 luni jumate s-au cuplat. El face box de performanță și are un aspect destul de impunător atunci când îl vezi. Lori n-a vrut să îl prezinte mamei, dar aceasta a tot insistat, așa că până la urmă a acceptat să se vadă odată toți 3 în oraș. Întâlnirea dintre ei a fost una scurtă, pe repede înainte, iar mama s-a cam speriat de aspectul lui de războinic și a dat apoi Loredanei un SMS spunându-i că acest timp nu e de ea. De ce îi era frică, nu scăpase, așa că atunci când s-a întors acasă, Lori a făcut în așa fel încât să-i demonteze toate temerile mamei sale în legătură cu noul iubit. Ea i-a spus că acesta, deși e boxer profesionist, n-a fost niciodată violent cu ea sau cu prietenele sale. E iubitor de animale, are acasă 2 pisici siameze
ameze. Mai are un frate mai mic de 7 ani de care are mare grijă că el e stâlpul familiei de când tatăl i-a părăsit și că e mereu atent la ea și la nevoile ei. Mamei nici nu-i trebuia mai mult, a fost de ajuns ce i-a zis Loredana și a rugat-o să-i ceară mereu sfatul dacă apare vreo problemă în relația ei. În zilele următoare vom discuta și despre alte situații care pot apărea atunci când tu te cuplezi cu cineva și părinții tăi sunt împotriva relației voastre. Tot aici vei afla și cum să le rezolvi. Tu ai avut de-a face cu astfel de problemă în care familia ta s-a opus noului tău partener? Răspunde prin da sau nu. Abonează-te la comunitatea noastră și nu uita să iubești cu pasiune.